Geamuri sparte, tocuri de uși furate și gunoi aruncate peste tot. Așa arată una dintre cele mai frumoase clădiri de patrimoniu din Târgu Mureș, Casa Bürger. Construit în stil secesion la sfârșitul secolului 20 de un bogat comerciant, imobilul a devenit după 1930 un loc de întâlnire al târgumureșenilor timp de mai multe decenii. După Revoluție, clădirea a fost preluată de privați și neglijată. Așa a ajuns o ruină. Acum oamenii au ieșit în stradă să protesteze. Noi trebuie să apărăm cu ultimul sânge. Camere de roșie, verde, restaurant, sus, jos, pivniță. Și aici am umblat de la meci la bere. Mâncarea și distracția a fost cel mai bun. Zeci de târgumureșeni cer acum Consiliului Local să negocieze cu proprietarii. Consiliul Local ar trebui să voteze să preia clădirea respectivă timp de 49 de ani. Sunt deschiși, acum așteaptă de la Consiliul Local propunerea lor. Casa Bürger este trecută pe lista monumentelor de patrimoniu. Clădirea este monument istoric, figurează pe lista monumentelor istorice, este clasată, este de categoria B, deci toate efectele a legii monumentelor 422 funcționează la această clădire. Reprezentanții primăriei Târgu Mureș spun că și până acum s-au purtat negocieri pentru concesionarea clădirii, însă prețul cerut pentru chirie este prea mare pentru bugetul municipalității. În contextul acesta a pornit o inițiativă civilă, lângă care urmează să ne aderăm și noi și să îi ajutăm cu tot ce înseamnă legislație, cu tot ce înseamnă proceduri legale pentru a găsi o soluție, nu să ajungă la primărie, ci pur și simplu să nu se dărâme sau să nu se distrugă acest patrimoniu, proprietarul să încerce să valorifice aceasta. Protestatarii spun că în săptămânile ce urmează vor ajunge la Ministerul Culturii pentru a discuta viitorul Casei Bürger.